vântul pur și simplu te ia cu full și cu tot. Oficial se spune că au murit înnecați, dar n-au fost găsiți niciodată. Aici poți să vezi cum se întorc aceste tramvaie. Conductorii o fac într-un mod unic, manual. Din China vreau să mergem în Japonia. Ce zice Andreea? O idee foarte bună, Costin. Aici, în apropiere, da, se întâmplă. Este foarte ușor să faci accident pe aici. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați venit în San Francisco, probabil unul dintre cele mai scumpe orașe turistice din Statele Unite ale Americii, un loc mic pe hartă, dar un oraș plin de cultură, contraste și nebunie, aș putea spune. O să începem vlogul de aici, în spate avem celebrul pod, vorbim imediat despre el, o să luăm orașul la pas, așa că vă rog să rămâneți până la final, să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, apăsați butonul subscribe, nu uitați de like și să vă lăsați părerile în comentarii. Orașul acesta are puțin peste 800.000 de locuitori, dar în fiecare zi aici ajung zeci de mii de turiști din întreaga lume și totuși e un loc greu de înțeles. Să știți că bate puțin vântul, este frig, am geaca pe mine chiar dacă suntem în plină vară. Pe o parte ai celebrul pod Golden Gate, tramvaie vechi și căsuțe superbe, iar pe cealaltă parte ai corturi pe stradă, oameni care trăiesc printre gunoaie și prețuri care stai respirația la propriu. San Francisco a fost fondat de coloniștii spanioli în 1776, dar adevărata explozie a venit în anul 1848, când a început goana după aur. Au venit oameni din toate colțurile lumii să-și încerce norocul în această zonă și, într-un fel, așa a rămas și astăzi. Un oraș al visului american. Doar că visul pentru mulți a devenit un coșmar. Apropo, o să vină două vloguri din San Francisco, pentru că vreau să mergem și într-o zonă ceva mai sensibilă. Orașul a trecut printr-un cutremur uriaș în 1906, a ars aproape complet, dar l-au reconstruit rapid, au păstrat spațiile verzi, dealurile, pentru că tot orașul este pe coline, au păstrat tramvaiele, arhitectura victoriană și au adăugat zgrienorii, inovație și multă diversitate. Aici s-au născut mișcări sociale importante, cum e cea LGBTQ, și tot aici s-au lansat companii care astăzi controlează într-un fel sau altul lumea. Uber, Twitter, Airbnb, toate au pornit din San Francisco. Dar dincolo de imaginea turistică, e un oraș greu, foarte scump, cu foarte mulți oameni ai străzii, taxe mari, o problemă reală a locuințelor. Din nou, podul a intrat în nori, se vede foarte frumos, plin de turiști. Golden Gate Bridge, dragi prieteni, primul loc pe care am vrut să-l văd aici în San Francisco, motiv pentru care am început vlogul din această zonă și nu de acolo, din centrul orașului. O să mergem și acolo să vedem și prețuri, poate mâncăm ceva, v-am spus și la început. Luăm orașul la pas, explorăm tot ce se poate. Până aici am venit cu un taxi, am plătit $28, am mers undeva la 10 minute, asta este. Acum vreau să mergem puțin pe pod, dacă tot am venit. Ar fi păcat să nu o facem. Acolo văd o cafenea și un muzeu. Probabil cel mai fotografiat pod din lume și, sincer, în realitate este și mai spectaculos decât în poze. O senzație unică să ajungi în sfârșit în locurile pe care le-ai visat. E lung de aproape 3 km și leagă San Francisco de Marin County. Partea de nord a fost terminat în 1937, într-o perioadă în care nimeni nu credea că e posibil să construiești așa ceva în aceste condiții: vânturi puternice, curenți, apă adâncă, ceață aproape în fiecare zi, după cum vedeți. Și acum este ceață, mai tot timpul se întâmplă așa. Numele Golden Gate nu vine de la culoare, pentru că nu este deloc auriu, este mai degrabă un portocaliu, ruginiu, ceva de genul. Au ales această culoare pentru ca podul să fie vizibil în ceață. Se numește așa după strâmtoarea peste care este construit. Golden Gate Street a primit această denumire în secolul al XIX-lea, în perioada goanei după aur, pentru că zona aceasta era văzută ca o poartă către bogăție. Mergem puțin până acolo, la primul pilon, dacă tot ne este permis. Ai voie să mergi, pentru că este și o zonă pietonală
personală, poți să vii cu bicicleta, cu trotineta electrică, este extrem de traficat. Zilnic trec peste 100.000 de mașini pe aici, peste 100.000 de mașini traversează zilnic acest pod, care este la 67 de metri deasupra apei și este conceput să reziste la cutremure puternice și te simți cu capul în nori. Trebuie să fii pe acest pod pentru a înțelege exact ceea ce spun. Văd că avem plaje în partea aceea. O să mergem pe acolo până în centrul orașului. Nu știu dacă o să mergem pe jos sau o să luăm un taxi până în apropierea orașului. Vedem. Când a fost construit era cel mai lung pod suspendat din lume și a rămas un simbol al orașului. Apare în foarte multe filme, în zeci de filme. X-Men, The Rock, Planeta Maimuțelor, iar lista poate continua. Un lucru care nu prea se știe e că, deși e un simbol al progresului, Golden Gate e și locul cu cele mai multe sinucideri din lume. Mii de oameni și-au luat viața aici tocmai pentru că locul are o încărcătură puternică, iar în 2023 au instalat o plasă specială de siguranță tocmai ca să reducă numărul tragediilor. Zic să mergem mai departe, vântul pur și simplu te ia cu fulgi cu tot. Interesant este faptul că localnicii nu trec pe aici, vin pe acest pod doar dacă au treabă, iar podul are o taxă de drum, cred că de $10 dacă nu greșesc, dar o plătești doar dacă vii din acea parte din nord, doar dacă vii spre oraș, spre San Francisco, nu și în sens invers. Cred că și seara se vede foarte frumos. Am ajuns la una dintre cele mai celebre străzi din lume, Lombard Street, cunoscută drept cea mai șerpuită stradă din lume. O avem chiar aici. Suntem în partea de jos, va trebui să urcăm până acolo. Văd că este sens unic, mașinile doar coboară pe această stradă. Foarte multe flori, foarte mulți turiști care își fac poze. Mergem până acolo. Am venit cu taxiul undeva la 4-5 km. Am avut de mers până aici și $20, $19. Asta este. Distanța era mult prea mare pentru a veni pe jos, plus că pe traseu mare lucru nu aveam de făcut, nu aveam de văzut. Foarte, foarte mulți turiști aici. O stradă plină cu flori. Omul și-a parcat mașina în fața casei. Este o stradă foarte frumoasă. Ce nu știu foarte mulți este faptul că nu este vorba despre toată strada, ci doar o bucată foarte scurtă, o porțiune de doar 150 de metri, care are 8 curbe strânse. A fost amenajată așa în 1922 pentru că panta era mult prea abruptă pentru mașinile din acea perioadă. Avea 27 de grade înclinație, aproape imposibil de a coborî drept, așa că au făcut aceste curbe în zigzag, iar locul între timp a devenit o atracție turistică pentru că sunt foarte, foarte multe persoane care vin special pentru a vedea această stradă, aceste curbe. Ce drept, locul arată foarte frumos și merită, pentru că este unic în lume, aș putea spune. Pe lângă asta și casele din zonă sunt frumoase, cochete. Mii de turiști vin zilnic, dar vă spuneam, nu este atât de mare, așa că în câteva minute ai urcat, ai coborât fără probleme. Văd că și mașinile care coboară pe aici sunt cu turiști. Nu cred că localnicii se aventurează între ghilimele pe această stradă. Sunt turiști care au închiriat mașini, din ce văd, pentru că toată lumea filmează. Iar un localnic nu cred că ar face asta. Sunt sigur că doar cei care locuiesc în zonă vin cu mașina pe această stradă. Pe lângă asta, cred că s-au cam săturat de turiști, dar și-au asumat. Prețurile caselor de aici sunt uriașe. După cum vă spuneam, strada are sens unic, se coboară doar cu mașina. Nu ai voie pe stradă, cum este și normal, dar sunt aceste alei pe o parte și alta a străzii unde pietonii pot admira această frumusețe sau poți să închiriezi o decapotabilă, fiecare după posibilități. Noi am luat-o la pas. Am ajuns în partea de sus, nu a durat foarte mult, v-am spus 150 de metri. Merită dacă sunteți prin apropiere pentru o poză bună. În cazul în care vremea este de partea voastră și nu este înnorat, este și mai bine. Acum, sincer să fiu, nu cred că este cea mai abruptă din oraș, pentru că mergând cu taxiul am văzut străzi ceva mai abrupte. Poate era cea mai abruptă la vremea respectivă, dar este locul perfect pentru o plimbare, pentru a lua o pauză de la nebunie
nebunia din oraș. Tot pe aici, pe undeva, ar trebui să avem și cel mai scump cartier din oraș. O zonă liniștită, cu clădiri istorice bine păstrate. Poate o să ajungem și pe acolo. Da, se întâmplă. Este foarte ușor să faci accident pe aici. Tinerii sunt cei care sunt la limita legii, ca să fiu decent. Acum mergem spre zona centrală, sau mai bine mergem către Pier 39, un loc care este pe toate broșurile turistice. Este aproape, o să facem un sfert de oră pe jos, așa că mergem în acea direcție. Trebuie să recunosc că aici zona arată foarte bine, este curățenie, nu văd persoane ciudate. Deja am făcusem o impresie greșită, cred, la prima vedere despre San Francisco, pentru că avem cazarea în centrul orașului, în downtown, mai bine zis, iar acolo lucrurile se schimbă, este un fel de skid row, la fel cum ați văzut în LA și mă gândeam că așa este peste tot, dar se pare că nu. Avem cazare în cea mai nepotrivită zonă din oraș, o să rămânem o săptămână sau 8 zile acolo. Vreau să zic că am avut parte de câteva scene interesante, mai mult sau mai puțin interesante, o să le vedeți în vlogul viitor. Vedem tot de la fereastră, așa că nu am ratat nimic. Abia aștept să vedeți acele imagini. Sunt curios ce părere o să aveți. Iar aici parcă suntem în altă lume. Bine, acum nu știu dacă aș vrea să locuiesc într-un oraș care este pe dealuri, dar face bine la sănătate. Asta dacă nu mergi cu mașina peste tot, adică să nu mergi cu mașina la supermarket, iar supermarketul să fie la 300 de metri. Vreau să vă zic că în această zonă miroase foarte, foarte bine. Pește, fructe de mare. Cred că aici avem zona pescarilor. Prețurile pleacă de la $15. Foarte mult crab văd, o să mâncăm, dar încerc să găsesc un loc care să mă convingă. Avem și artiști de stradă. Am ajuns într-o altă zonă extrem de populară printre turiști. Pier 39 se numește. Văd că avem și foci sau lei de mare aici, o să aflăm în curând. Da, o zonă pentru turiști, foarte multe magazine, foarte multe restaurante turistice, locuri de unde vă puteți cumpăra suveniruri. Sper să nu vină ploaia pentru că s-a înnorat și o să-mi strice ziua. De aici putem cumpăra covrigi și tot felul de lucruri foarte dulci. Arată bine, ce e drept. $5, $4,25 și sticla cu apă. Aici prețurile care sunt afișate, prețurile pe care le vedeți sunt fără taxe, deci nu este prețul pe care îl plătești la casă. Un loc pe care nu trebuie să-l ratezi, așa scrie în toate ghidurile turistice. Am ales ca astăzi să facem un vlog mai turistic, pentru că, după cum bine știți, o mare parte din vlogurile pe care le fac sunt exclusiv turistice. Chiar dacă acestea nu fac atât de multe vizualizări și nu ies în evidență, proporția pe canal este undeva 65% vloguri turistice, în care prezint locurile frumoase, mai bine spus, nu neapărat turistice, iar cealaltă proporție, mult mai mică, în care încerc să vă arăt lucrurile mai puțin plăcute, dar partea mai puțin plăcută iese mai mult în evidență. Vedeți cât de aglomerat este aici, foarte frumos, îmi place locul, are un alt vibe. O mini-piață, mango, cireșe, dar că nu văd prețurile afișate, nu știu ce să vă spun. Arată foarte bine, caise, piersici. Să știți că am luat fructe de aici zilele trecute, nu sunt bune, nu-mi plac, pur și simplu nu-mi plac. Sunt plastic, aș putea spune, cu toate că au oarecum gust, sunt injectate cu ceva, sunt sigur, pentru că mă simt rău de fiecare dată când mănânc fructe din această țară, aș putea spune. Sper să nu greșesc. Mai așteptăm, pentru că mai avem locuri de vizitat. Cred că în puține locuri am găsit fructe care să fie ok. Eu, având și stomacul mai sensibil, imediat îmi dau seama când ceva nu este în regulă. Îmi este și foame, aș mânca ceva. Aș mânca un sandwich. Din câte am înțeles, sandwichurile cu fructe de mare, cu pește, sunt bune aici. Lucrul care face ca acest loc să fie cu adevărat special sunt lei de mare, doar că momentan nu-i găsesc. Acolo avem un vas, o navă imensă care transportă containere. Din păcate s-a lăsat ceața de-a binelea. Acum câteva minute am fost pe acel pod, pur și simplu
nu se mai vede, foarte multe păsări. Iar în spatele vasului avem celebra închisoare Alcatraz. O să mergem și acolo într-o zi pentru că vreau să o văd. Aici i-am găsit leii de mare. Nu sunt foarte mulți, adică nu cred că o să vedem atât de mulți cum am văzut în San Diego, dar sunt câțiva, foarte mulți turiști. Avem câțiva acolo, sunt foarte mari, unul aproape că a urcat pe acea navă. Au o poveste destul de interesantă. După cutremurul din 1989, niște pontoane de la doc s-au rupt, iar leii de mare au început să vină aici pentru că era liniște, mâncare din belșug și protecție. La început, autoritățile au vrut să-i mute, dar până la urmă au zis ok, stau aici cât vor, după care s-au adaptat, iar acum fac parte din peisaj. Foarte mulți turiști vin anume pentru asta, vin pentru a-i vedea. După cum puteți observa, sunt foarte mulți care doar asta fac. Vin și pleacă după sezon, în general între toamnă și primăvară sunt cei mai mulți. Acum câți o să găsești aici depinde de noroc. Poți vedea 10, poți vedea 100 în funcție de vreme și de chef. Vin bărcile pentru că de aici poți să iei foarte multe tururi, poți să mergi pe Alcatraz. Nu sunt deranjați, adică nu îi interesează ce se întâmplă în jur. Acum noi nu am găsit foarte mulți, sunt undeva la 10-11 mari, dar plăcuți. Mi-a plăcut mai mult în San Diego, trebuie să recunosc, pentru că acolo părea că sunt în habitatul lor natural. Și aici sunt, dar da, sunt pe pontoane, nu sunt pe stânci, beneficiază într-un fel sau altul de ce au construit oamenii. Voiam să mergem astăzi, de fapt, la Alcatraz, doar că după cum observ, vremea nu este de partea noastră și nu o să se vadă foarte bine, așa că o lăsăm pe altă zi. Fiți cu ochii pe contul de Instagram pentru că acolo postăm în timp real tot ceea ce facem. Apăsați urmărire, haideți să ne strângem tot mai mulți și acolo. Dacă vrei să faci un tur complet al închisorii, să știți că sunt ferii care pleacă de aici. Are o istorie destul de interesantă, iar această închisoare este cunoscută datorită filmelor, datorită serialului, iar în ziua de astăzi zeci de mii, poate sute de mii de turiști vin anual pentru a vedea acest loc. De aici se vede că o clădire gri, izolată, pare părăsită, dar are una dintre cele mai fascinante povești din America. Insula Alcatraz, fosta închisoare de maximă securitate, se află la aproximativ 2 km. Îmi plac foarte mult aceste păsări. Vă spuneam că se află la aproximativ 2 km, dar pentru cei care erau închiși acolo părea o distanță imposibilă. Pe lângă asta, curentul puternic, apa rece și măsurile de pază stricte au făcut ca Alcatraz să fie considerată imposibil de evadat, cel puțin în mod oficial. Acum, neoficial, cine știe? Aici au fost ținuți cei mai periculoși criminali din acea vreme, inclusiv Al Capone, care era deja faimos când a ajuns aici. Un alt personaj faimos era Birdman of Alcatraz, un deținut ciudat care îngrijea păsări și a devenit celebru. Dar cea mai cunoscută poveste este a fraților Anglin, care au reușit o evadare spectaculoasă, cel puțin așa se spune. Asta s-ar fi întâmplat în 1962. Se spune că au săpat cu lingurile în perete și au făcut o plută falsă, au improvizat o plută din pereline de ploaie. Oficial se spune că au murit înnecați, dar n-au fost găsiți niciodată. Unii cred că au ajuns în America de Sud, alții spun că au ajuns aici, dar sub o altă identitate. Acum, cine știe, rămâne un mister. Trebuie să mâncăm ceva. Cred că să mâncăm aici pentru că arată bine. Oricum, prețurile sunt cam aceleași peste tot. One, fantastic? Yes. I see there? Yeah. Aproape de foc, pentru că este frig. Da, este vară și sunt cu geaca pe mine. Oamenii au fes, căciulă și stăm la foc. A venit și mâncarea. Mi-am luat un California Burrito, $20. Apa este din partea casei, câteva chipsuri. Yes, thank you. A venit și sucul de portocale. Este bun, se putea mai bine. Îmi place foarte mult sosul, salsa. Haideți să vedem și burrito. Pare o shawarma, trebuie să fiu sincer.
extraordinar. Mamă, ce bun e, genial. Carne, văd avocado, cartofi pai, verdeață, ceva verdeață și brânză. Arată bine, e mare și foarte bun. Acum, trebuie să înțelegeți, mi iese foame, nu am mâncat nimic astăzi. $20, cred că undeva la 18 euro, puțin cam scump, dar merită. E de Doamne ferește și nu glumesc. Cu suc de portocale. Revenim. Nu vă dați seama cât este de bun și cât este de mare, pentru că nu reușesc să-l termin. Are și foarte mult sos, grăsime, mai bine zis. Nu cred că este cel mai sănătos, dar este foarte, foarte bun. Cred că o să-mi fac un canal cu mâncare, unde o să fac vloguri doar cu mâncare. Ce spuneți? Să fac asta? Merită? Plătim, după care ne continuăm aventura, cu toate că vremea nu este de partea noastră. Gata, acum este altceva, când ești cu burta plină, foarte, foarte bun. În total a fost $33,50, undeva pe acolo. Prețurile întotdeauna sunt fără taxe, uit mereu să spun asta pentru că încă nu m-am obișnuit. Puțin cam scump, dar a fost bun, a meritat. Un burrito și o bere mică. Acum vreau să merg să vedem câteva tramvaie care sunt foarte, foarte frumoase. Trebuie să văd în ce parte trebuie să o iau. Cred că e undeva pe acolo. Toată lumea face poze acestor taxiuri. Am mers și noi în LA cu unul. Da, este foarte, foarte frig. Am geaca pe mine și tricou. Nu este îndeajuns, din câte se pare. Foarte, foarte frig. Nu exagerez, aici am văzut cele mai multe taxiuri fără șofer. Sunt foarte, foarte multe la fiecare pas. Cred că aceasta este zona, da? Aici voiam să ajung. Priviți-le. Un alt obiectiv turistic, un loc de neratat pe care nu trebuie să-l ratezi. Coadă, până acolo în capăt coada. Așa se întâmplă cu obiectivele turistice. De fapt, scuzați-mă pe mine, nu e până aici, este până acolo. Din capătul acela trebuie să faci roată până acolo. Așa că nu cred că vom merge cu aceste bijuterii de această dată. A început să și plouă, picură. Un adevărat simbol al orașului, aceste tramvaie vechi, cunoscute drept cable cars, sunt printre puținele din lume care încă mai circulă. Din câte am înțeles, nu ar fi doar pentru turiști, doar că din ce văd eu aici sunt numai turiști. Există din 1873 și funcționează după un sistem foarte simplu, dar genial. Sub stradă, la nivelul asfaltului, merge un cablu continuu care trage efectiv tramvaiul, iar conductorul are o manetă prin care controlează viteza. Văd că oamenii se distrează, fac poze, poți să urci și să cobori din mers, să stai pe lateral, în picioare. Totul este gândit pentru a te teleporta, dacă vreți, în anul 1800. Fisherman's Wharf se numește zona cea mai populară. Aici poți să vezi cum se întorc aceste tramvaie. Conductorii o fac într-un mod unic, manual. Pleacă de aici, ajunge până pe Market Street, trece exact prin zonele turistice. Nu costă foarte mult, $8, eu zic că merită, dar trebuie să te înarmezi cu răbdare și eu am ajuns în cursul săptămânii. Cu toate acestea sunt foarte, foarte multe persoane. Nu vreau să mă gândesc ce este în weekend aici. Din informațiile pe care le am, sistemul din spatele acestor tramvaie este unul complex, aș putea spune, pentru că toate aceste tramvaie sunt trase de cabluri reale care merg continuu la 15 km pe oră prin canale, pe substrăzi. Pe aici, prin mijloc, ar trebui să existe un cablu care trage aceste tramvaie. Există și un muzeu, iar dacă intri în muzeu, poți vedea sistemul de roți și cabluri în mișcare. Este ceva incredibil de vechi care încă funcționează. Acum eu încerc să văd acest sistem, tot aștept, dar nu văd niciun cablu care să tragă tramvaiul. Cred că au schimbat și au pus baterii. Nu vreau să trag concluzii pripite, dar am fost atent și la cele în mișcare și
Nu văd un astfel de cablu, dar se pare că m-am înșelat. Cablul există, am reușit să filmez puțin în timp ce mergea. Se vede acolo pe mijloc. Un lucru fain este că tramvaiele nu au motor, nu au frâne moderne, totul este manual, se opresc cu ajutorul unor pârghii de lemn și metal, exact ca acum 150 de ani. Și da, dacă prinzi o zi frumoasă, cu soare, fără aglomerație, merită o astfel de plimbare, fără doar și poate. Îmi place foarte mult și această zonă. Am luat-o la pas, avem de mers undeva la 700-800 de metri, ne îndreptăm către Chinatown. Cartierul chinezesc este aproape și cred că merită văzut. Curățenie peste tot în această zonă. De fapt, toate zonele pe care le-am văzut până acum în acest vlog sunt perfecte. Ar fi fost păcat să nu le vedem, pentru că, din câte se pare, San Francisco este și curat și frumos. Nu avem doar mizerie și oameni ai străzii, foarte multe magazine, zone frumoase, liniștite și pe aici trec acele tramvaie. Văd o biserică foarte frumoasă acolo. Cred că putem urca și la acel turn. Din câte citisem de acolo, poți vedea o panoramă foarte frumoasă a orașului. Vedem dacă avem timp și nu se înserează. Îmi plac aceste străzi, adică arată frumos, se văd frumos, mai ales de la depărtare. Într-adevăr, nu este un oraș pe care să-l faci la pas, pentru că, după cum vedeți, distanțele sunt mari și trebuie să urci, să cobori foarte mult, dar nici nu ai cum să vii și să te plimbi, să mergi doar cu taxiul. Cel puțin nu e pentru mine. Trebuie să iau și la pas. Pizzerie, cred, sau un restaurant italienesc. De fapt, cred că este un cartier, Little Italy, mica Italie, pentru că văd foarte multe steaguri ale Italiei. Momentan, majoritatea teraselor sunt închise. Să țineți minte aceste imagini, după care să faceți o comparație cu ceea ce o să vedeți în vlogul 2, pentru că în centru lucrurile s-au diferit. Acolo foarte multe afaceri sunt închise, o să vedeți și motivul. Dar despre asta discutăm atunci. Și aici se vede foarte frumos, spre deosebire de celelalte orașe pe care le-am vizitat până acum în America. Aici avem cu adevărat verde, foarte mulți copaci. Am ajuns la capătul celălalt al străzii și aici același procedeu. Tramvaiele se întorc. Priviți cum arată strada în această zonă. Se vede foarte, foarte frumos. A apărut soarele din nou. Ba e cald, ba e frig. Priviți ce fel strălucește trotuarul. Acolo în capăt ar trebui să avem cartierul chinezesc. Următoarea oprire de astăzi. Deja miroase a mâncare chinezească. Da, este foarte cald în acest moment. Nici nu știi cum să te îmbraci. Aici cred că avem un templu închis, pentru că văd gratiile. Ar fi fost interesant să-l vedem. Brusc s-a schimbat atmosfera. Rar vedem americani prin această zonă. Ne-am teleportat în China. Acesta este cel mai vechi cartier chinezesc din Statele Unite, fondat undeva prin 1848, fix în perioada goanei după aur, celebrele rațe atârnate. Da, ne-am teleportat în China. Este coadă. Încă nu am ajuns în China reală pe continent, dar sper ca anul viitor sau poate la finele anului să ajungem și acolo. Cred că ar fi foarte, foarte interesant, plus că este o țară pe care vreau să o văd, vreau să o vedeți și voi alături de mine. Deocamdată geamurile sunt cam murdare, foarte multe fructe de mare uscate, calamar, sepie, creveți, legume, cartofi dulce, $1,99 kilogramul, pepene, $1 kilogramul, avem acolo. Și aici ce avem? Portocale, 1,69, 2,29, piersici, pepene galben, $5 kilogramul, cred, scrie în chineză. Îmi place. Ultimul cartier chinezesc pe care l-am vizitat a fost în Melbourne. Acela nu pot să spun că a fost extraordinar, pentru că nu avea aceste tarabe. Locurile de genul acesta îmi plac. Mai priviți și aici. Că este foarte aglomerat. Nu știu dacă au gustul care trebuie. $1 bucata, avocado, castraveți amari, da? Foarte mari. Foarte multe persoane în vârstă care vând și aici pe trotuar. Clar pare că am părăsit America. O doamnă care vinde un pește. Oamenii vând ce au, fiecare vinde ce are. Deci expune marfa pe trotuar. Parcă
Am revenit în România sau în estul Europei. În Ucraina am mai văzut așa ceva. Moldova, Republica Moldova, priviți ce e aici. Arată foarte bine. Lucește de la cât zahăr au pe ele. Miroase a pește proaspăt, cred. Prețurile sunt mai mici față de ce am văzut până acum în America. 1,25 $1,25 bucata de kiwi. Aici avem lici sau longan, una din două. Și pe partea și pe alta avem cam același lucru. Foarte multe persoane în vârstă. În această zonă au venit primii imigranți chinezi care căutau de muncă. Unii s-au angajat la calea ferată, alții în mine sau ca bucătari, ospătari, spălători de vase, motiv pentru care s-au izolat și și-au făcut propriul cartier. De fapt, toate cartierele chinezești pe care le știu eu sunt vizitate, s-au transformat ulterior în obiective turistice. Domnul este bucuros. Ideea e că scrie în chineză pe aici, dar vânzătorii nu par a fi din China. Interesantă și această zonă, adică din partea italiană intri direct în cea chinezească, iar diferențele sunt foarte mari și vizibile, adică de la terase, unele de lux, aș putea spune, trecem direct la aceste tarabe, unde bătrânei cumpără și vând fructe și legume. Bineînțeles, avem și restaurante, dar trecerea aceasta este bruscă și interesantă. Un alt lucru pe care îl observ și merită menționat, locul este curat, nu vezi mizerie, nu vezi nimic pe jos, nu vezi cerșetori. Este o zonă mai săracă. Să știți că nu este doar această stradă, cartierul se întinde și în dreapta și în stânga, doar că noi mergem pe aici, cred că este strada principală. Vă dați seama, nu o să luăm tot cartierul la pas în acest vlog. Intrarea clasică se face pe sub Dragon Gate, acea poartă dragon. Încă nu am găsit-o, sau poate că am trecut pe lângă ea. Este un arc tradițional chinezesc cu lei din piatră. Da, parcă ne-am teleportat în China. Tarabe cu fructe de toate tipurile, chiar și cele exotice, rațe atârnate în geam, ceaiuri medicinale, obiecte feng shui, tot ce vrei. Locul este vizitat de turiști, dar nu este turistic, adică prețurile nu cred că sunt turistice, sunt mult mai mici, iar aici trăiesc oamenii. Aceste apartamente în zonă, pe aici trăiesc, iar foarte mulți dintre ei nu vorbesc deloc limba engleză. Aici avem un supermarket foarte mare, $9,95, $10, un bol cu mâncare, specialitatea casei, spune acolo jos. Din câte observ, cartierul are de toate, școli, temple, brutării, farmacii. Unii locuiesc în apartamente extrem de mici, uneori câte 5-6 persoane într-o cameră. Trist, dar adevărat. Scoici, creveți, mai multe tipuri de scoici, bacon, șuncă, cârnați, miez de nucă, nu avem prețuri aici. Aici avem pește, $13-14 de 100 de grame. Chiar dacă suntem în America și nu în China, marea majoritate poartă mască, din câte am observat. $20 tunsoare. Am intrat puțin prin spatele blocului. Vedeți cum au pus oamenii hainele la uscat. Foarte multe tipuri de ceai. Hai să bem unul, dar cu mai puțin zahăr, dacă se poate. Ok, alegem și revenim după. Arată foarte frumos în interior, dar trebuie să plătim aici. Sper să scrie și în engleză, că așa nu înțeleg nimic. Chinatown, Taiwan. Ți-am spus eu că are legătură și cu Taiwan. Ok, asta era al meu, green tea? Da. Da, dar îl voiam pe cel mare. Aici e la gheață, da. Da, aici cum vrei să... Sweet. De ce vrei să fie. 30%. Da, dar îl voiam mare. Da. Păi are și mare, sus, largi. $11,75. Thank you. Arată bine, cred că e ce trebuie. Oh, da. Foarte bun. Simți gustul de ceai, o alegere foarte bună. Și să gust. Mamă, e mai bun atât. Da? Fructul pasiunii și ceai verde. Fructul pasiunii este preferatul meu. Acum mergem mai departe. Din China vreau să mergem în Japonia, ce zice Andreea? O idee foarte bună, Cosmin. Aici, în apropiere, ar trebui să găsim și un cartier al lor, ceva mai puțin cunoscut, pentru că toată lumea știe doar de cartierul chinezesc, dar avem și mica Japonie pe aici pe undeva. Nu știu dacă se observă pe camere, dar avem
fructul pasiunii pe bune, nu un sirop, motiv pentru care este atât de delicios. Acolo avem zgârie norii, să-i vedeți în vlogul viitor, pentru că nu vreau să lungesc foarte mult acest vlog. Mai mergem în două locuri la fel de frumoase, după care cred că să încheiem. Asta dacă nu intervine ceva, dacă nu apare ceva pe parcurs. Cred că aici avem zona mai fancy, foarte multe restaurante pe stânga, pe dreapta, tarabele au dispărut. Aici văd o stradă îngustă și cochetă, foarte frumoasă, celebrele lampioane și foarte mulți turiști care stau la coadă. Ce frumos miroase! Fiecare dată când mănânci mâncare chinezească îți dă fortune cookie. Da, și aici este celebra fabrică care servează 62-a aniversare din 1962. Aici sunt un domn care să ne servească. A văzut că suntem foarte mulți la coadă. Îți spune? Oh, da. Au zahăr, dar na. Mai avem puțin și intrăm și noi. Ne-am așezat până la urmă la coadă pentru că vreau să văd ce fel arată în interior. Vreau să văd procesul, așa îl vedeți și voi. Foarte mulți în spatele nostru. Cât așteptăm, o parte și de câțiva motocicliști. Mai avem puțin și am ajuns. Foarte mică această fabricuță, dar din câte văd foarte multe persoane importante, personalități au intrat aici, au pășit pragul. Dacă vreți să cumpărați, știți că merită să așteptați. Chiar și Gordon Ramsay a fost aici. Plus mulți alții. $12 o punguliță din aceasta, $16. Mirosul aici te dă pe spate. Aici avem două doamne care fac biscuiții norocoși. Cred că așa s-ar traduce în limba română. Poți să-ți personalizezi mesajul. Cam așa arată. Iar doamna împăturește biscuiții acolo cu mesajul în interior. Aici poți să scrii mesajele. A durat cam 25-30 de minute, o coadă foarte lungă, dar dacă vrei să vezi tot procesul, să cumperi, merită. Sunt extraordinar de gustoși. De obicei, eu când merg pe la restaurantele chinezești nu mănânc așa ceva pentru că nu-mi plac acești biscuiți norocoși, dar aici sunt diferiți, sunt extraordinari, merită. Sunt uimit de cât de curat este locul, chiar și prin spatele blocurilor. Hello, sir. Uber for Cosmo? Yes, that's me. Vedeți că am luat un taxi până în cartierul japonez. Gata, am ajuns și în cartierul japonez. Am mers undeva 10 minute cu taxiul. Am luat un Uber de acolo pentru că aveam de mers și nu vreau să ne prindă seara pe aici. Lucrurile s-au schimbat. Dacă acolo vă spuneam că locul e curat, aici este și mai curat. Cel puțin în această zonă unde ne-a lăsat taxiul, suntem chiar în centru, din câte am înțeles. Poți să te așezi pe trotuar și nu te murdărești. Restaurante și iar restaurante. După toată agitația din Chinatown am ajuns într-un loc complet diferit. Cartierul japonez de aici din San Francisco sau Nihonmaki, cum îi spun localnicii. Foarte puțini turiști vin în această zonă pentru că locul nu se află într-o zonă centrală. Acum vedem dacă merită. Nu este atât de cunoscut acest cartier, dar tocmai de asta mi se pare interesant. Este unul dintre cele 3 cartiere japoneze rămase în Statele Unite și cel mai vechi de pe coasta de vest. Aici ne vorbește despre cutremurul care a avut loc în această zonă, un cutremur de 8 grade în 1906 și începuturile cartierului japonez. Avem și un restaurant all you can eat. Trebuie să vedem prețurile. Pleacă de la $58, 69, 100. Pentru 90 de minute. Arată bine. În această zonă văd că se lucrează. Un monument celebru în reconstrucție. Avem centru comercial, intrarea în centru comercial. Haideți să aruncăm o privire. Mi se face dor de Japonia. A trecut ceva timp de când am plecat din Japonia. Am stat 3 luni de zile acolo. Cred că e momentul să ne reîntoarcem. Priviți ce bine arată. Da, abia aștept să mănânc mâncare japoneză. Miroase foarte bine, din nou produse de patiserie, dulciuri. Oamenii sunt diferiți, sunt îmbrăcați diferit în această zonă. Nu avea cum să lipsească celebrele joculețe. Avem nevoie de mai mult de un vlog pentru a vizita totul cum trebuie. De data aceasta suntem pe fugă pentru că vreau să văd cât mai multe locuri într-un singur vlog. Am dezlușit
misterul. Aici avem Pagoda Păcii, un turn cu 5 etaje în stil japonez, oferit cadou de orașul Osaka, un simbol al acestui cartier. Thank you! Ce bine arată! Shoyu ramen? Abia aștept să vină și porția mea. Apa este din partea casei. Ceaiul este extraordinar, fără zahăr, cum trebuie să fie. Thank you so much! Sincer, cred că Mai bine al tău, da, arată mai bine. Al meu este mai închis la culoare. Îmi plouă în gură, nu vă imaginați. Haideți că am mâncat în vlogul acesta, cred că de 2-3 ori. Da, ceai fără zahăr, foarte, foarte bun. $2,50. Apa este din partea casei. La fel am primit și în partea cealaltă, când am mâncat burrito. Cum este, Andreea? neașteptat de bun. Da? Nouă ne-a rămas în minte ramenul pe care l-am mâncat în Kyoto. Ca acolo nu am mai mâncat nicăieri. Foarte, foarte bun. Haideți să vedem și acesta. Ce bun e. Oh, da. Păcat că este cam departe de cazarea noastră. Acesta este $17, iar al tău 15, fără taxe. Nu vă imaginați cât este de bun. E de Doamne ferește și acesta. Vedem dacă am uitat să mâncăm cu bețele. Nu știu ce e, o rădăcină, salată, vită. Doamne, ce bun e. Hai că ți-a luat dor de ora. Mi-era dor, nu vă imaginați cât de dor mi-era, sper să nu vă fac poftă. Cred că este al doilea cel mai bun ramen după cel mâncat în Japonia. Să avem poftă și revenim. Cam așa arată localul. Mâncare foarte bună, de nota 10. Bine, acum nu are cum să fie fix ca în Japonia. Spre exemplu, noodles-ul aici era din comerț, nu era făcut la fața locului, dar a fost ok, $38,5. Un lucru care mie îmi place, cu care sunt de acord, să spunem, aici nu trebuie să lași tips, bakshish, pentru că pentru poporul japonez acest lucru este o jignire, reprezintă o jignire, îi jignești dacă le oferi bakshish, așa că nu trebuie să lași. Drept dovadă nu era trecut pe bon, cum se întâmplă peste tot în America și nu numai. Acum când vine vorba de tips, părerile sunt împărțite. În anumite situații eu las, în altele nu, depinde. Inițial am vrut să mâncăm aici, localul arăta mult mai bine, prețurile puțin mai mari, cu $1, cred, dar nota era destul de proastă, 3,2 este un nu mare pentru mine, cel în care am intrat avea 4,4. Ceea ce e ok. Ce bine arată și înghețata cu matcha. Vă spun sincer, nu mai intră nimic. O altă problemă când ajungi în astfel de cartiere. Asta este. Avem și foarte mulți cireși și aici există acea sărbătoare a cireșilor. Curățenie, clădiri curate, îngrijite. Cam așa arată toate zonele pe care le-am vizitat astăzi. Cred că așa arată aproape tot orașul, cu excepția centrului, cu excepția zonei unde avem cazarea, pe care am lăsat-o intenționat pentru vlogul următor. O să vedeți, acolo este cu totul și cu totul o altă lume, parcă ne aflăm în junglă, în vestul sălbatic. Se poate și mai pe lux de atât, decât vedeți aici. Sunt unele cartiere într-adevăr bogate. Vedem câteva căsuțe, care tot la fel sunt o adevărată atracție pentru turiști. Până acum, absolut toate orașele americane pe care le-am vizitat, parcă forțează oamenii să părăsească centrul orașului, pentru că localnicii nu mai trăiesc în centrul orașului, aleg astfel de zone periferice care arată perfect, sunt curate, îngrijite, liniștite, voiam să spun, unde nu ți este frică să cobori din scară. De ce se întâmplă asta? De ce centrul orașelor a devenit oaia neagră, dacă pot să spun așa, să mă exprim în acest fel? Nu știu, poate aflăm în vlogul viitor. S-ar putea să îmi placă mai mult decât LA, acest oraș. Pentru Andreea este 100%. LA-ul nu a fost pe placul
ei. San Diego mi-a plăcut mai mult decât LA. Într-adevăr, LA-ul este foarte mare, nu am avut timp să-l vizităm cum trebuie, cu toate că am rămas acolo o săptămână, mai bine, 8-9 zile. Așa că am văzut foarte multe zone, foarte multe cartiere, lasă de dorit. Aici e diferit. Poate ajută și clima, arhitectura care este impresionantă, extraordinară. Apropo de arhitectură, am ajuns și în ultima zonă pe care voiam să o vedem în acest vlog. Se numește Painted Ladies. Arată foarte, foarte frumos. Casele de aici sunt extraordinare. Mie unul îmi plac, acum poate că nu sunt pe gustul tuturor. Cred că aici avem cele mai fotografiate case din San Francisco și chiar dacă par doar niște clădiri frumoase, au devenit un simbol al orașului. Nu se putea altfel, un loc atât de celebru este plin de turiști. Nu avea cum să găsim această zonă liberă. Aici avem parcul, iar acolo celebrele case. Se vede foarte, foarte frumos. Aceste case vechi din secolul al XIX-lea, iar în spate avem zgârie norii orașului. Este fix genul de loc care rezumă perfect acest oraș, trecut și prezent, vechi și nou, toate înghesuite pe acest colț de stradă. Zona se numește Alamo Square și e un mic parc liniștit unde localnicii vin să-și plimbe câinii din câte văd sau să stea la soare, dar după cum puteți vedea în acest moment este plin cu turiști. Nu cred că avem localnici, poate aici în spate, sau cu siguranță aici sunt localnici, dar 80% dintre persoanele de aici sunt turiști. Tot din această zonă poți vedea cât de aglomerat este orașul. În spate, dacă e senin, vezi până în zona portului. Foarte frumoase, cred că este locul perfect pentru a încheia vlogul de astăzi. Acum vreau să vă spun că merită să veniți până aici, dar nu vă opriți aici, nu veniți cu un taxi până aici, faceți câteva poze și plecați, pentru că dacă o luați la pas pe aceste străduțe o să vedeți case poate mult mai frumoase, dacă nu la fel de frumoase. Unele dintre ele, mie cel puțin mi s-au părut mai frumoase, dar înțeleg, acest loc este celebru și datorită filmelor în care au apărut. Da, cam atât. Sper că v-a plăcut vlogul de astăzi. Puțin diferit, mult mai turistic. Dacă vă plac astfel de vloguri, o să fac din ce în ce mai multe. Zona este absolut demențială. Aici vii și te relaxezi. Da, cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final, pentru că ați urmărit tot conținutul. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Nu uitați să vă lăsați ca de obicei părerile în comentarii într-un mod civilizat, iar noi ne vedem în următorul. Până atunci vă spun numai bine!